Pe secțiunea Ask Gabi Bădăluță de pe site-ul meu gabibădăluță.com am primit următoarea întrebare de la Natalia. Bună ziua, am 31 de ani și când primesc vreo știre proastă sau mă sperii, mi se încordează burta. Cum ar fi partea ovarelor sau uterul, nu știu cum să explic. Mă puteți ajuta cu un sfat, vă rog? Mulțumesc mult! Natalia, primul lucru la care ne gândim când spui asta este o stare de anxietate. Anxietatea este frica de viitor sau frica de ce ar putea să se întâmple. Anxietatea este o stare de îngrijorare sau chiar de preocupare pentru tine sau pentru cei dragi din jurul tău. Dar la baza oricărei stări de anxietate stă frica. Fiindcă menționez de uter și de ovare, trebuie să te gândești un pic la sensul lor biologic. Acestea sunt organe reproductive. Și atunci, prima întrebare ar fi: cum este viața ta amoroasă? Toate bune pe acolo? Apoi, a doua întrebare: de când ai această problemă? Ce evenimente s-au întâmplat în acea perioadă, chiar înainte de a ți se întâmpla pentru prima oară, să simți acest lucru, să simți această anxietate și îngrijorare? Ca și recomandare, ți-aș propune să faci o listă cu fricile tale. Apoi observă câte dintre fricile tale cu adevărat s-au întâmplat, câte s-au materializat. Pentru că de multe ori vorbim de o frică fără obiect, fără fundament. Este doar o frică, o preocupare față de ceva ce s-ar putea întâmpla, dar nu e ceva real. Ba mai mult, poți să iei să dai o notă fiecăreia dintre frici și astfel să observi cât de intens trăiești fiecare frică în parte. Poți chiar să observi dacă fricile le trăiești în fiecare zi și cât de intens le trăiești, astfel poți să-ți faci un inventar cu fricile tale și să observi cât la sută din zi trăiești în frică și cât la sută trăiești într-o parte, într-o latură pozitivă. Pentru că persoanele anxioase trăiesc mai mult în partea de frică și de o preocupare, de stres, decât să-și trăiască cu adevărat viața în bucurie. Apoi, poți să te gândești la soluțiile pe care le ai ca să nu mai trăiești atât de mult timp sau atât de intens frica. Care este modalitatea ta de a te liniști, de a nu mai simți fricile atât de puternic? Un lucru pe care poți să-l faci când primești o veste proastă este să analizezi un pic vestea. Să observi dacă într-adevăr este atât de proastă sau mai mult vorbește frica din tine. Asta înseamnă să te pui în rolul de observator. Pentru că în momentul în care intri în frică, rațiunea se diminuează. Rolul de observator te ajută să înțelegi mai bine situația prin care treci și să stai mai mult conectată la tine. Orice boală sau tulburare înseamnă să nu fii conectat la tine, la emoțiile tale, înseamnă că lași emoțiile să treacă nefiltrate din psihic în creier și din creier în organ. A nu fi conectat la tine, a nu ști exact ce simți, cum simți și a te lăsa totalmente la voia întâmplării, face ca automatismele să preia controlul și atunci problema ta, blocajul tău pe care îl simți, să se stocheze la nivel organic, să somatizeze în final. De aceea, ca să vindecăm orice parte din noi, avem de făcut această muncă emoțională cu noi înșine, de conștientizare a propriilor noastre trăiri, de eliberare a emoțiilor captive și de a schimba percepția asupra situației. Îți doresc multă sănătate!